Asta este cu dedicație pentru hateri. Avem un Morbidelli C1002V venit la revizia numărul 7 sau 8. Are peste 22.000 de kilometri în bord. O să vedem puțin la inspecție ce-i găsim, dacă îi găsim, dar am vrut doar să vă arăt cât de durabile sunt aceste motociclete. Andrei, Da, Ștefan. hai să-i facem o inspecție. Băi, am și făcut deja, așa în linii Fără mari. mine. No, I-am și făcut. Are 22.000. Zim că ai stricat ceva la el, te rog. Bă, n-am ce. Acum, fără vrăjeală, chiar nu am ce. Într-adevăr, este cel mai kilometrat client pe care îl avem. Asta chiar s-a dat cu motorul. Hai să ne uităm așa rapid, cap-coadă. Bă, m-am uitat la furci, Deci, sunt impecabile. guma față a trecut de jumătate, mai merge puțin, mai merge. Asta e consumabil oricum. Știu, dar mă uitam așa la M-am stare. uitat la discuri, m-am uitat la frâne, m-am uitat la furcă, m-am uitat la tensiunea de la curea, care e chiar ok. Nu trebuie ajustat nimic. Hai mă, dar nu face niciun ban asta, Andrei. Nu schimbă nimic în afară de un filtru de aer. Cred că nu. O curea măcar de 3.000 de lei, Nu, nici măcar nu-i cazul să ajustăm. Adică chiar nu-i cazul. Andrei, hai să facem și un schimb de bujii. De plăcere. De plăcere? Să luăm banii la om pe ceva, mă, că nu se poate așa. Dăm faliment dacă nu schimbăm ceva. Gata, bă, face. Și aceasta a fost revizia la 22.000 de kilometri. În principiu, nimic. Îi dorim proprietarului încă 22.000 de kilometri fără evenimente.